Azi vă arăt ce am în telefon. Deci asta e poza mea de profil la YouTube. Cui place Stitch și de faza asta să vedea. Ok. Pentru prima dată vom avea Google și cu niște chestii ce vine. Apoi avem chestia asta. Nu vă mai... Bă, da, o să intru în film. O să vă arăt chestii ca să le vedeți pe mine. Chestia asta. Avem Google. Nu știu cum se numește. Bă. Acum să intrăm pe Google și da, știți, Google căutați chestii. Nu știu care pișcă. Da, în fine. Apoi asta. Nu știu ce. Apoi asta. Nu băga sunetul de pe fundal. Nu seama. Apoi asta. Da. Gigila. Uite. Poate îmi găsesc casa. Strada Speranței. Da, credeam că o să găsesc strada Granitului, pentru că pe Granitului stau eu. Dar e pe undeva pe aproape, cred. Ce asta habar n-am. Uite, aici locuiești, stați așa. Sunt niște poze. Uite, stați așa. După clădirea asta mai e încă o clădire. Deci după clădirea asta mai e încă o clădire. Acolo muncește mama. Și asta e crucea. Nu știu ce e aici, că n-am văzut în viața mea. Și o mașină, cred că abar n-am acolo. Am mai parcat de mult. Hoteluri. Măcin. Ok. Să apăs pe asta. Nu știu ce nu merge. Internetul. Asta... Există așa ceva, măcin? În fine. Păi, avem asta. Nu știu ce se află aici. Da, n-am nevoie de așa ceva. Telefon. În fine. În fine, nu mai băgați magazin Play YouTube. Deci, acum trebuie să vă arăt la cine să vă abonați. Așa, la cine trebuie să vă abonați? Numai că nu prea merge bine. Revin după ce se încarcă. Mi se face internetul. Nu, după ce găsesc pe cine să... Asta e. Deci, avem Super Queen. Super Queen. Apoi, intrați pe contul meu.
Eu o să intru direct aici, dar voi căutați contul meu. Intru aici, că aici e mai ușor să găsesc și revin după ce îmi revine internet. Mi se face internetul. Nu mi s-a făcut. Dar vedem. Apoi avem astea două. Nu, hai să vedem ce e asta. Ok. Ce am un telefon. O să pun asta. Uite aici, ca să nu mă... Ce? Ok, foarte ciudat. Stai așa, că vorbesc cu Melissa. Ok, deci. Ce fac? Ajutor. Apoi. Deci, pentru prima dată, Google. Da, avem Google. Niște chestii așa, și o chestie aici. Avem niște chestii, uitați-vă voi. Am schimbat și culoarea. Da, vreau să schimb din nou. Deci ce fac? Stop. Ok, va fi rozul ăsta frumos.